Când i-ai spus ultima oară mamei tale că o iubești? Cred că fix azi înainte să plec de acasă. Ce frumos! Uite, dacă o suni chiar acum pe mama ta și spui că o iubești, primești astăzi 2 monodoze bubabile Collagen Dose de pe adiagrimfarma.ro. Ce zici? Ok. Te-am sunat să zic că te iubesc foarte mult. Hai mă zici ce s-a întâmplat. Nimica, doar te-am sunat să zic că te iubesc. Nu cred. Ce ai făcut rău? N-am făcut nimica. Unde ești? Sunt în AFI. Păi și de ce mi-ai sunat? Că nu mă sun degeaba să-mi spui așa. Te-am sunat să zic că te iubesc. Nu cred. Ba da. Ai făcut vreo prostie? Nu, n-am făcut nimica, dacă vrei să dau și poză. Nu sunt ce nici să-mi spui tu mie așa. Bine, mami, atunci hai că vorbim acasă. Este o scumpă, efectiv. Astea sunt monodozele pentru ea. Vă mulțumesc mult. Și să-ți povestesc un pic despre colagen. Collagen Dose este un supliment pe